Atâtea femeiuri și BMI-uri și nu știu ce, nu știu cum. Rușine. Noi n-am trăit din pomana nimănui până acum. Dar să punem ușul la treabă. Și studentul, și țăranul, și călugărul. Uitați-vă la mănăstiri. Dacă vreți să vedeți o morală echilibrată, veniți la o mănăstire, fraților. Dați o săptămână. Un pic și un colo, cum e Sputna, cum e Cercernica, cum se Hăstria, sau altcaiva. Tu știi, sau fete se duc la mănăstirea Râmeț. Să vedeți ce ordine, ce disciplină, ce frumos cântă ele, să vezi cât lucrează la covoare și ce este de pe mânuțele lor acolo. Încât covoarelor merg la scară mondială. De ce? Că se roagă și muncesc cu rugăciune. Cântă și se roagă și se felicite și se mulțumesc. Așa se studentul. Învățați de la noi câte ceva. Cum învățăm și de la albinuții câte ceva. De la furnici învățăm câte ceva. Așa că și studentul. Nu să fim așa visători și cu facem filme sau facem numai fotografii și mergem și le dăm la, știu eu, undeva să arătăm la astea. Trebuie să fim oameni activi, să pregătiți pentru ziua de mâine și mai întâi să vă pregătiți, voi studenților, printr-o viață creștină, pentru rugăciune. Nu vei realiza mari lucruri în viață dacă nu te rogi. Dacă numai cu Tatăl nostru nu faci puțin lucruri faci. Și dacă n-ai și o lacrimă la rugăciunea ta, nu te crești tu genunchi la o icuvată, unei icoane, nu te duci mai des la preot să iei un sfat, nu toată ziua. Dar când ți-a spus ceva, să faci. Mi-aduc aminte că un Sfânt Părinte Pustic era și a venit un tânăr și a cerut să dăm un cuvânt de folos. Și l-a spus primul sfat. Primul psalm din psaltile. Fericit bărbatul care n-a umblat în spatul necredincioșilor și în calea păcătoșilor n-a stătut. Și pe calea păcătoșilor n-a umblat. Ce legea Domnului voia lui. Și zice, destul părinte, zice, mă duc să fac până aici și pe aceea vin să mă indați, să-mi spuneți restul psalmului. S-a dus tânărul și era tot călugăr, tânăr din la mănăstire, și s-a făcut pusnic, s-a trecut, bătrânul a uitat de viața lui. După 30 de ani vine înapoi. Și nu mai cunoaște bătrânul, dar pentru Duhul Sfânt l-a cunoscut. Părinte, am venit să-mi spui continuarea psalmului întâi din psaltire. S-a dus aminte bătrânul, dar câte ani de când ai venit la mine? Sunt 30 de ani. Cum? De atâta tot trebuie să pui în practică, atâta m-am luptat, să pun în practică, să ajung la fericirea bărbatului care nu umblă în calea păcătorilor și în calea celor rei. Vă imaginați? Fiecare cuvânt din psaltire este un cuvânt plin de har, încărcat de roade, de har. Noi numai nu le vedem, noi trebuie să vedem ceva palpabil. Dar nu așa. Fiecare cuvânt din Scriptură e plin de har de învățătură. Puneți fraților în practică. Ușor de noi spunem de multe ori multe sfaturi și tare putem să mai punem în practică. Așa că, și eu am spus ceva cam cum să punem în practică. Să terminăm cu desfrâurile, să fie tineretul un tineret activ, un tineret moral, un tineret cu minte, un tineret modest în îmbrăcăminte, înțenută cuvințoasă, așa, ca să încheie familii integrale și ortodoxe și profunde, cu copilași, cu părinți lângă ei, un tineret legat de mormântul Domnului, legat de muntele Atos, legat de mănăstiri. Noi trăim într-o frăție, noi nu suntem așa cu familii separate. Și mănăstirea face parte din familia românească. Și preoții, și episcopii, și păstorii dumneavoastră, și profesorii de la catedră, și dumneavoastră, toți copilașii, toți suntem o familie, un țară, o țară, un neam. Nu ne părțim ca la sindicatele astea occidentalizate, pe partide și ieșim la grevă în târguri. Nu, asta e treabă occidentală, care duce la distrugerea neamului. Noi suntem una, prin cruce toți ne putem. Nu vedeți brațele crucii. Brațul mare care vine de sus în jos e pronea divină, de care atârnă lumea, iar brațul mic e lumea care atârnă în brațele lui Dumnezeu. Asta înseamnă crucea. Sau alte definiții a unui mare Sfânt Părinte. Și crucea arată lungimea, înălțimea, lățimea și adâncimea dragostei lui Dumnezeu pentru oameni. Uitați-vă la cruce și pe ea învățați să trăiți. Uitați-vă la cruce și pe o parte și pe alta. Pe ea vă învățați taina crucii. Când veți înțelege taina crucii, veți înțelege și taina vieții, și taina nunții, și taina mântuirii, și taina neamului românesc. Și dacă e vorba de neamul românesc, din țara asta care o iubim și pentru care, și în care ne-a născut Dumnezeu, când ne-a dat-o Dumnezeu, nu ne-am dat-o noi. Dumnezeu ne-a dat-o, când vom înțelege taina crucii și taina vieții și ne-am legat de biserică, atunci vom înțelege și taina neamului românesc. De ce n-au reușit nici turcii, nici tatarii, nici nemții, nici austro-ungarii, nici rușii sovietici n-au reușit să ne distrugă România.
Că am fost noi așa de viteji? Nu. Avem rugători mulți încă în țara asta. Avem un popor anonim care știe să se roage și are lacrima rugăciune. Și mulți dintre ei înțeleg taina crucii. Dacă mă înțelegem noi taina crucii, înțelegem și taina vieții, și taina mântuirii, înțelegem și taina neamului, înțelegem și taina României noastre. Și atunci vom înțelege că România are și el o providență divină în țara asta. Dumnezeu și Maica Domnului se bucure pe toți și de copiii mici și pe cei de liceu și pe aceste sute de mii, nu știu câte de studenți în România, care învață să trăiască în Hristos și cu Hristos și să-și ridice pâinea prin ostenerile lor. Iar eu le zic când suntem în preajma Sfinților Vași, le zic Hristos a înviat, adevărat a înviat. Amin. Păi, ce de Dumnezeu să fiu mare? Măi, cam zice, și curge atunci ce? Păi, nu, ce am tătai să te zic? Eu nu știu dacă e ești, da? Că de inima mea, nu știu, Slavă Domnului! Eu nu merg pe logică multă. Ce Dumnezeu ce este, curge ce este? Mi-a dus hai, măi, băgatul cu luatul cu sahara. Numai, totul prin gândire. Prea multă minte trece, băi. Mintea trebuie să fie supusă și inimii. Mintea unită cu inimii. Și iertați-mă, vara, că sunteți în vacanță, păi și când se plea, dar la orice mănăstiri duhovnicești spirituale. Și mai dau unde biserici ca să mai cunte, așa fac și acolo. Mai trag o mănăstiri, văd 2-3 care sunt mai mici și așa. Asta fac puneți de strâns de până, așa, și mă noapte la seara, mă duci la duhovnici, mai terminiți cu ei. Noaptea dorm câteva ore, mai stai o oră, noapte și te rogi. Și te vezi că pleci altul acasă, altul pleci. Știi? Noi știm, tocmai alta vrea satana sau rusul comunistii, să fie divorț, să fie divorț între biserică, între tineret, între școli, între oamenii politici. Fabrica e fabrică și ăștia sunt fanatici din pădure. Părinte a fost minunat. Eu vă spun atâta, fraților. Dincolo de ce am vorbit, vreau să vă văd că trăiți. Și să vă iubiți. Mai mult să... Ca să mai adaug, așa să mai adaug câte o idee uneori, ca în completarea celor spuse. Nu întâmplător România este pusă aici unii puse. Carpații formează o catedrală unică a lumii. Catedrală montană. Și România este țara Carpatelor. Nu întâmplător este pusă între niște popoare care se antagonizează, care se resping uneva pe uneva unii de alții, sau se clevetesc unii pe alții. România are un rol extraordinar de polarizare, de unificare, de limpezirea lucrurilor, de pacificare. Ne trebuie și noi, deci, să ne iubim mai mult în jurul bisericii de Hristos, în jurul părinților și a morminților părinților noștri și a sfinților neamului nostru. Să ne iubim mai mult, să vorbim mai puțin. E o boală a noastră, vorbim prea mult și facem puțin. Și al mă zice, am părinți și ai spus părinți, și să mai fac părinți? Nu. Fiți mai operați, fiți mai disciplinați. Impuneți-vă această disciplină care o aveau părinții noștri, care vorbeau. Și lucrau mult. Și, deci, iubiți-vă mai mult, vorbiți mai puțin, țineți Sfintele Apostoli și fiți pacifiști. În numele Lui Hristos. Și ca ins și ca neam. Nici prea plângăreți ca rușii și mistici în afară, în uneori ies chiar din activitatea de zi cu zi, nici prea tehnici și prea materialiști ca nemții și prea exacti, nici prea critici ca francezii, nici prea mult cântăreți ca italienii, nici prea raționaliști ca filozofii greci, care au creat atâtea și eresuri, datorită minții foarte inteligente și foarte scădătoare a grecului. Rămânem români. Luăm cei buni de la toți,
Dăm și noi și bun dacă avem ceva la alții, dacă nu măcar o pildă de supraviețuire și un model de modestie românească și creștinească. Și rămâneți în masca aceasta, sincer, curat, cu minți, tați de copii, mame de fetițe și de copilași, care doriți călugări, care nu, prieteni cu călugării, care doriți ingineri, care puteți ce se poate și ce vrea Dumnezeu. Dar prin Hristos, întâi ne rugăm și apoi mergem la examen. Întâi ne rugăm și după aceea mergem la biserică. Întâi ne rugăm, după aceea ne căsătorim. Întâi ne rugăm, după aceea ne ducem să ne câștigăm până cea de toată ziua. Așa încât luați-i buni de la toți, dar nu uitați că Dumnezeu a pus țara aceasta românească ca o țară arbitru sau ca o țară de echilibrare a tuturor duhurilor rele din Europa. Fie nativi, fie împrumutați. România este o țară de echilibru. Poate a contat foarte mult România și contează foarte mult în Balcani și chiar și în centrul Europei. Nu întâmplător. Nici prea slavizați, nici prea polonizați, nici prea germanizați, nici atâtea franțuziți, încât să nu mai știm și cu noi, nici prea așa mafioți ca vecinii și verii noștri de pe peninsula italică, și așa cum trebuie. Și luăm cei buni de la toți, nu criticăm pe nimeni și punem osul la treabă și cu dreapta facem cruce și cu mâna stângă punem mâna pe treabă și pe lucru și pe învățătură și cu sufletul să iubim pe toți, să iertăm pe toți și să ajutăm pe cei din nevoie. Și dacă facem așa și să nu uităm verticalitatea. Crucea arată în sus. Brațul de sus ne arată că numai de acolo vine ajutorul. Nici de la Kremlin, nici de la Strasbourg, nici de peste oceane, nici de la Polul Sud sau de la Polul Nord. Numai de sus devine ajutor. Și Dumnezeu într-un ceas limpezește lucrurile. Vreți să vedeți exemple? Citiți viețile Sfinților, la care lucrăm zi și noapte și să le putem pune la dispoziția poporului românesc cele 12 volume cu viețile Sfinților. Este o lucrare monumentală. Și o spun cu mâna pe cruce și pe Cartea Sfântă, pe Sfânta Evanghelie. După Sfânta Evanghelie, cea mai sfântă carte care trebuie să citească oamenii este Cartea cu viețile Sfinților. Cele 12 volume cu viețile Sfinților de pe tot anul. Este o carte monumentală. Este Evanghelia sau Biblia pusă în practică. Învățați aici și istorie. Găsiți aici și combaterea sectelor. Găsiți aici și exemple de sacrificiu. Găsiți aici martiri. Găsiți aici icoane de mame vii. Găsiți aici chipuri de fecioare. Găsiți aici oameni desfrânați. Femei căzute în ultima stare de desfrâu, care au ajuns la culmea sfințeniei. Extraordinar. Nu e nevoie de filozofie multă. Aici e filozofia Sfinților, trăirea Sfinților. Vă rog să nu fii student fără viețile Sfinților pe mesele și în inima dumneavoastră. Și țin să spun un cuvânt tare de tot. Fiindcă tot mai aveți chef să mai vorbesc cu un călugăr rău din gură, să vă spun un lucru. Facem 10.000 din fiecare lună de viețile Sfinților, 10.000 de numere și avem 10.000 de preoți. Și încă 8.000 de studenți teologi care studiază, nu știu, teologia sau altceva, dar sunt la seminarii și studii teologice, și nu putem să vedem un an de zile 10.000 de vieți de sfinți la 10.000 de preoți. Aș vrea să boicotăm de data aceasta pe cei care slujesc biserica și nu le trebuie cărți bisericești și să dăm aceste vieți de sfinți la 10.000 de studenți. Știu bine că promutăm de la bunica câte 1.000, de la mama câte 2, de la tata că mai 3, dacă tata e mai uleacă, mai mersit puțin, mai puri, când dau voi eu să spur din buzunar date 5.000 de lei, mai lasă și preoții câte 1.000 de lei mai ieftin și puneți mâna pe viețile Sfinților. Vă înarmați cu cele mai bune cărți după Biblie. Nu așteptați să vă spunem de 3 ori treaba asta. Spuneți-vă frate la frate, student la student, băieți la fete, fete la băieți și țineți-vă cu toții sufletește mână de mână și cu Hristos cu crucea înainte. Să știți că noi nu prin sabie, nu prin diplomație ne impunem în istorie. Nu ne trebuie această diplomație. Diplomația nu știu cui. Noi suntem credința. Noi mergem cu tradiția și cu diplomația și înțelepciunea părinților noștri. Românii nu se poate face o diplomație, chiar dacă sunt capabili, dar nu pot să fac. O țară mult prea mică. Dar o să vină ceilalți care, când s-au încălci, tot la noi o să trăiesc la exemplu românesc. De pacificare,
de răbdare, de blândețe, de rugăciune, de o zi de pelerinaj la o mănăstire. Și o să vedea atunci cum vin și mari oameni, și știți că, dacă nu știți, să știți că deși din guvern, oameni mari, care apelează la experiența noastră monahală și ne cer un sfat și le spune lucruri mari. Și ei se bucură, în numele Lui Hristos și din tezaurul care ne-l-au dat și nouă Sfinții Părinți. Deci vă recomandăm cele 200 volume de Viețile Sfinților și după ce le veți citi, o să veniți să ne sărutați mâna stângă și dreaptă de bucurie că v-a dat niște cărți sfinte, mai sfinte ca toate cărțile de studii de pe pământ. Lăsăm filozofiile, lăsăm cărțile acestea neo-masonice sau pur masonice, lăsăm cărțile acestea de cultură și în cultură occidentală amestecată, combinată, încât la unul citești și nu știi care e stânga și care e dreapta. Să mă lăsăm acest nihilist și steinerist care bântuie prin Europa asta, sau aceste cărți de tradiție budisto-yoghină, să le citească cei care doresc să ajungă la Socola sau la numărul 7, cât în București. No. Numărul 9, la noi 7. Deci, dacă vreți să scăpați de cezarul numărul 9 și numărul 7, și nu știu cât are la Clujul sau altele, vă rugăm să nu urmați sfatul. Și o să vedeți că o să fiți băieți întregi, optimiști, bucuroși, nu avem nevoie de teorii, nu avem nevoie de bioenergetieni care lucrează cu diavol, nu avem nevoie de cărțile nici al occidentalilor, așa le numesc, nici așa de la ci numai de cărțile creștine, cărțile curate. Că și Occident tot a cărți bune, dar așa mai puțin bune. Fiindcă și credința lor este mai puțin aproape de adevăr. Așa. Deci, fraților, din încheiere, și iar încerc să închei, să fac că nu pot, că mi-e drag de studenți, să știți. Și să vă spun sincer, indiferent cu cine vorbesc, nu e nevoie să vă știu numele, dar vă simt inima. Mă mir de această trezire a studenților de astăzi. Din ce în ce mai mult, Părinte, dă-ne un sfat, dați-ne un cuvânt, dați-ne o bărbătare, dați-ne o îndemnare. Unii chiar doresc, păi vreau să intru în mănăstire. Noi care mă frate, soră, deci să dă examen, câte stau rămasele stanțele, mai discutare, de lucrarea de stat sau tenind lucrarea, cum se cheamă acum, de finale, de așa, încheierea examenelor, și mă roagă de mai mult, mai posteze și nu s-a stalează cu care. Dacă ai găsit un băiet bun la tine, spune clar, un băiet cu minte ca și tine, un băiet cinstit ca tine, el, uniți-vă, noi vă cununăm și vă binecuvântăm să n-ați fiți cât v-a concurs în țara asta, cât să vă îngerați cu minte. Dacă e tata cu minte și echilibrat, și mama e cu minte cu Hristos, este niște copii extraordinari, extraordinari. Și noi avem nevoie de tinere, de copii. Nu avem nevoie de prostituate și de pornografie. Acestea sunt sub blestem. Și ne rugăm lui Dumnezeu ori să se pocăiască, ori să-i înghită pământul mai repede. Nu vreau să ne spurcăm țara cu prostituții, cu casă de toleranțe, cu homosexuali. Țara noastră e casa noastră, e biserica noastră. Toți spurcați, toți nebuni, toți demenți aceștia să se ducă acolo la cei care i-au născut ei. Și să trăiască ca diavolii, noi să trăim cu Hristos, cu Sfinții, cu Îngerii, cu Dumnezeu, cu Maica Domnului și cu mamele noastre care sunt în vii sau la cimitirii, când sunt vii și acolo. Și atunci neamul nostru se va nobila și va trăi. Înnobilarea României, întinerirea României nu vine de la partide, nu vine de la sindicate, nu vine de la diplomația occidentală sau răsăriteană. Nu vine nici dintr-o parte. Numai de sus și din inima și din țărâna părinților noștri. Să urmăm pilda lor. Și atunci o să fim mai departe, fără să vrem noi chiar, un popor care un tezaur spiritual neegalat, care calmează, mângâie, sfătuiește și îi împacă pe ceilalți vecini, care se încordează, se strâmbă, se agită, fac gesturi și fel de fel. Iar noi să ne uităm la cer și la părinții noștri și în adâncuri, și în adâncul cerului și în adâncul inimii vom găsi pe Hristos lângă noi și pe Sfinți și pe părinții care ne-au crescut pe noi. Fie ca vrut Dumnezeu să vă lumineze, să vă întărească, să vă legați mai mult de mănăstiri. Și părinții mai bătrâni care cât sunt. Și dacă nu știți, întrebați. Și uniți-vă, și iertați-vă, și iubiți-vă mai mult. Închei cu ce am început. Iubiți-vă mai mult. Mai puțină vorbăraie, mai multă fapte bune. Și unii ai intrat la o mănăstire, te duci și te roagă. Nu merge la mănăstire mânca. Dacă se poate, mergi mai flămând, fă câteva medalii în biserică, du-te la cimitir, închide de la pofini niște sfinți, poate pe acolo, poate aprinzi o lumânare. Nu vorbi cu nimeni, roagă-te, măcar un ceas, stai în meditate și în rugăciune. După aceea începi să întrebi unii să te pulsi, unii să tragi.
savurează atmosfera harică, sacră a unei mănăstiri străbune. Nu este mănăstire unde să nu fi fost sfinți, dar știe Dumnezeu din cer, îngerii și pământul. Românii, sfințenia românească nu s-a făcut publicitate pentru ea. A rămas așa, mai mult anonim. Dar atât că Dumnezeu ne-a descoperit, avem și noi. Fiecare locaș și mănăstiresc a fost și mai sunt toate ascuns pământ unii sfinți. Mergeți cu această evlavie și cred că și din mănăstiri, și de la părinți, și de la biserica unei merg la liturghie, și de la duhovnul care te spovedește, și din cărțile sfinte care te se oferă, și din puterea harica Sfintei Cruci, și din cuvinte care le mai rostim noi, mai de la inimă sau chiar mai raționale, din toate cred că învățați ceva. Și mai ales învățați din pățania altora. Vedeți vecinii câte au păținit. Vedeți că avem vecinii care încă nu-s botezați. Numai în Bulgaria, nu știți dumneavoastră ce dramă este acolo. Milioane din ei nu sunt botezați. Sunt, numai, sau în Rusia, sunt 25-30% din populație nebotezată nici acum. Gândiți-vă că au numai 8.000 de preoți, așa așa cum sunt. Și noi avem 10.000. O țară așa toată de mică față de ei. Deci, noi trebuie să ne fie milă de țara aceasta ortodoxă. Și vrem să învii iarăși la mistica, la trăirea, la experiența duhovnicească a ei. La experiența ei. Și nu uitați că centrul miticii ortodoxe nu a pornit din Rusia. De la Mănăstirea Neamțului, fraților. De la Mănăstirea Neamțului. Cuviosul Paisie nu era Rusia, era ucrainean. Era ceva. Și a venit de Băițandru, la 16 ani a ajuns la noi. Atât avea, 16 ani, atât avea. El nu era format acolo, nici nu știa, ci aici s-a format, aici, în Munții Buzău, la Păina Mărului, lângă Sarele Vasile, în Muntele Altor și la mănăstirea noastră, în Măzălănești, aici. Dragovina, Secu, Neamțul. Ori cuviosul Paisie a creat marea mistică rusă. În bună parte și cuviosul Serafim de Sarbon este datorat cuviosul Paisie. La Neamț, care era mai înainte decât el. Deci țineți așa asta. Nu întâmplător, Optina și marile zilătrii, așa, sigur că au vrut și ei mănăstiri mari, vestiți, dar reînnoirea europeană a misticii ortodoxe a pornit de la Mănăstirea Neamț, fraților. De la Mănăstirea Neamțului. De ce să nu recunoaște? Și atunci s-au de la Dragovina, sau de la Secu, dacă așa. Și mai pe urmă au apărut Stihăstrian, a apărut Frățimeiu, a apărut alte mări, a apărut neapărat Cernica, cu Stare și Gheorghe, ucenicul cuviosul. Aici de la Neamț și alții. Și așa că, din toate în fel, fiecare și-a făcut datoria și-a lăsat niște ucenici. Și noi ne ferim să lăsăm niște ucenici. Și ne ferim. Și mie tare mie dragi copii, cine, avem niște copilași aici, extraordinar. Am doi copii gemeni. Am început să vorbesc aseară și copilul unul din ei intrare la spovedanie. Extraordinar. Unii mai vedeți azi o mamă cu 14 copii. Toți trăiesc, toți sunt frumoși, toți sunt fericiți. Care e săracă? Și a venit acum câteva ani o mamă de la Tătăruș, comună Tătăruș lângă Pașcani. Și mi-a spus, cu asta aș vrea să închei dacă e posibil. Așa și mi-a spus, deși, părinte, vreau să mă spovedesc. O mamă de la țară. Noi cunoaștem, cu Duhul Sfânt, sunt o mamă smerită, scrisă, oamenii la țară sunt oameni foarte blânzi, nu știu cum, dar moldovenii sunt foarte blânzi, în general. Și am primit-o. Și printre altele întreb așa asta, de unde ești, căsătorită sau necăsătorită, câți copii ai și celelalte. Cum te împaci cu ea, că soți, deci știm tu sunt ceme, e că nu te-ai că să spovedit. Și mama spune, părinte, zice, am 14 copii. Eu am zis, n-am înțeles, 14 sau 4? 14 copii mi-a dat Dumnezeu, părinte. Și atunci am făcut ochii mari, n-am mai întâlnit în viața mea, n-am mai întâlnit o mamă cu 14 copii, ca să o spovedesc eu, n-am mai întâlnit. O fi fost, dar nu s-au murit, probabil, dar cu copii vin, nu. Și am întrebat o mamă, dar, printre altele la spovedanie, dar ai dat vreun copil la vă mănăstire? Poți să-i crește toți. Stai câtă nu ne dai și nu un copil. Și mama știi ce frumos mi-a răspuns. M-am mișcat lacrimi. Părinții eu vi dau pe toți, cu lumânare mi dau. Și eu sunt bucuros că i-am născut până acum și i-am crescut, cum pot. Vezi, filozofia omului de la țară. Are Socrate mai multe filozofii ca o țarancă de asta. Vai, da. Nu că nu ne-a dat Dumnezeu Kant mai mult și Hegel mai mult și Schopenhauer mai mult. Ne ducem la spânzurătoare. Iar care au fost dintre ai noștri, chiar neiertatul Cioran s-a dus
și a spus nihilistul în Paris. Bine că nu l-au revărsat în România asta. Și am rămas noi cu speranța și cu bucuria și ei cu nihilismul lor. O mamă care ne învață filozofia cea mai adâncă. Părinții, și-aș da, dacă și am chiar doi afară. Să încerc să-mi ia să-i înțeleg, poate vor. Și eu, ca mamă, pe toți îi dau. Au venit copiii la spovedanie. S-a spovedat pe câte unul. Frate cu tare, ai vrea să vii la mănăstire? Era singur, că vine fiecare câte unul. Nu știam care e mai mare. Și fiind gemeni, toți copii gemeni, noi puteam deosebe. Și acum tata lor nu-i poate deosebe care e unul de altul. Și zic, ai vrea să vii la mănăstire? Nu ți-e vreau, că sunt doar un copii. Mă ocup de dumneavoastră, este frumos, să cânt, învățați să văd. Zice, să mă gândesc. Frumos. Bun. Și al doilea, la fel am întrebat la urmă, frate cu tare, ai dorit să te mănăstirească, n-ai nu ți-i drag așa. Și dați-mi voie să mă mai gândesc. Și au plecat copilașii cu mama, și mama fericită, copiii fericiți, am împărtășit copiii curați, ca floarea de crin. Mama, o mamă extraordinară, mamă martiră, să vedeți fericirea unei mame cu 14 copii și să vedeți desnădejdea unei mame cu un copil sau doi născuți, așa e, sfârșiți și uscați și betești și cu 20 de avorturi, tot aceeași mamă. Să vedeți tristețea ei și bucuria unei țărani și cu copiii mămii. Copiii dau o bucurie părinților extraordinară, aduc, îi Dumnezeu în casă așa. Au plecat acasă. Au trecut un timp, eu am început să uit. Lume multă, zilnic, era primăvara, am fost o mare. Și pe toamnă, în septembrie, vedem doi copilași, frați, nu știam ce deosebi unul de altul, cu ți-o trecut în spate. Aveau niște cărți și ceva cămări, nimic așa. Ce faceți, fratelor? Păi și am venit la mănăstire. Erau cei doi frați de mine. Când m-am dus la mine la spovedanie, îi uitați-mă. Eu sunt fratele Hutare, eu sunt fratele Hutare și am venit la mănăstire. Eu trimis Dumnezeu la mănăstire. Mi-am adus aminte, zic, o plâns mama, vai, eu după trecut până la portiță și mi-a sărutat, spus că vine și ea cât de curând. Și acești doi copii îmi sunt cei mai iubiți ucenici ai mei astăzi. Și iubesc mai mult decât fratele mei după trup. Îi iubesc pentru că simtă ei că Hristos locuiește integral între ei. Copiii nevinovați, o învățat să cânte. Iubesc oițele, iubesc câmpul, florile, pădurea, unii trebuie să duc, când îi chem vin. Sunt de o bunătate extraordinară. Născuți ca să ne fie nouă și la mulți din copiii care noi avem peste 60 de tineri aici. Ei, ăștia sunt copii care predau zilnic o lecție din morală de ținută Dumnezeu. Iată-se la dumneavoastră, deci un model. De aceea revin și închei cu ce am început. Filozofia țăranului este cea mai înaltă filozofie a românului, omului de la jos, a omului de la pământ, omului care paște oițele, omului, mamelor care are copilași. Păcat că dumneavoastră studenții nu mergeți să mă iertați că fac nu pot să închei. Puneți mâna pe casetofoane, pe aceste instrumente care pot fi și bune și rele, umblați prin sate vara în vacanță, la bătrânii octogenari și nonagenari, unii mai găsiți, preoți, bătrâni și serii buni cu tot. Ce ți-a plăcut mai mult în viață? Ce ți-a plăcut ce ai făcut mai bun în viață? De ce îți pare mai mult rău în viață? Cât copii ai avut în viață? Ce sfat îmi dai mie la eu, tână, mata bătrână? Cum ai mers măta la Hristos în viață? Care e speranța mântuirii dumneavoastră? 5 minute cu un bătrân. E cel mai mare, asta este cel mai mare carte de filozofie românească. Și eu, cu nevrednicia mea, cu ajutorul lui Hristos, vi le public. Așa cum sunt ele. Dar adunați la bătrâni, asta este misiunea dumneavoastră. Este să nu mai trândăviți în vara asta, 50 de studenți, cu 50 de portofane, cu 50 de casetofane, cu 50 de, câte 50 de lei în buzunar, cu un aparat, nu așa, cu cruce la sân, plecați pe sate. Și în Ardeal, sau colegii la școlul din Ardeal, să vedeți ce tezauri adunați în România noastră. Este cea mai de căpetenie carte care o face. Nu o să iasă în multe volume este. Cu creștini bătrâni din Apuseni, tradiția lor,
cu Sfințenel. Și Sfinții a băcat moșule, moșul de putare din Apuseni. Ce preoți bune ai ales aici, cum se ruga? Domnul frate, să vedeți, cărți extraordinare. Maramureșul e sacru al Sfințeniei. Bătrânii păstrează Sfințenia, tineretul nu. Tineretul s-o dat cu discotecele, s-o dat și el cu degustările, s-o dat cu alcoolul, cu desfrâul, cu de toate și am terminat-o. Bătrânii, să rămână o cază de căpătăi din experiența bătrânilor. Nu alegeți. Bărbați, femei, bătrâni și bătrâni, de la 75-80 de ani în sus. Să fie care mai supraviețuiesc, întrebați preotul care cei mai buni, preoții octogenari, că rugări foarte bătrâni. Nu se vede altă chestiune la el. Întrebați așa o colită de gând. Chiar de așa și întrebări. Să vedeți filozofia bătrânilor. Și aceea o punem, o mănânchăm, ori o publicăm pe zone, ori o publicăm pe vârste, ori așa, cum dă Dumnezeu, cum le este Duhul Sfânt, și noi ne le publicăm. Și este niște cărți extraordinare. Și aveți de aici și un venit spiritual, și cel mai mare, și o mulțumire sufletească, și un venit pentru ca să vă susțineți ascolului dumneavoastră și prin așa asta facem legătura cu străbunii, generația care e gata în curs de dispariție, cu generația care este acum pe agenda și care va fi mâine și ne va lua locul. Dumnezeu din nou să ne binecuvânteze pe toți, la treabă, la muncă, la iubire, înainte cu Hristos. Amin. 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 Mulțumim, Părinte. Păi, băieți,